zice că nu știi ce ai până când nu pierzi. Abia acum am înțeles, fiindcă iubesc. E atât de plin de tine în casa goală, dar nu te găsesc. Zi-mi unde ești, unde ești. Aș putea să deștept ca 1000 de vieți, doar să vii înapoi, fără niciun regret. Uite cum mă